No, salut și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de ARK. De data asta am revenit aici la baza complet făcută. I-am mai aruncat eu între filmări niște spike-uri și niște trepuri așa, numai să se chinuie cineva în caz că vine. Și hai să trecem la episod. 1000 1000 Mai bine așa e cât eu. Da, Bun. Vreau să fac un harpon. Încă să faci aici. Harpon. Unul singur vreau. N-am fiber. Marș, mă. Unul singur. Unde să-l pun pe ăsta? Ca să-l pun pe ăsta pe 2 și pe ăsta pe 3. Pe ăsta pe 5. Ăsta pe 8 și atunci ăsta pe 9. Cam așa, nu? Bun, și acum INX. Din astea dăm 25. Mam, fiber. Ok. Aici ce să pun level? În... Să. Ok, așa, încarcă și ăsta. No, bun. Dăm de aici triangle-urile. Asta trebuie pus așa mai strategic. Babalam, babalam, babalam. Unde? Uite, aici pun una. Tot aici mai pun una. Op, op. Ăla așa. Uai, ce era să-mi cal chiar într-o din asta, stăteam 7000. Bun. Și acolo, dăm și aici. Dăm și aici. Așa, așa, așa. Ăla-i? Am crezut că m-am dus acum direct în capcană. Bun. Și acum hai să mă duc pe jos. Uite așa. Bun, deci în 2 nu o să mă raideze nimeni niciodată fără un fob. Dacă eu îi opresc să-și fac un fob, n-au cum să raideze. Așa funcționează logica mea. Duresc 50. N-am destul cementing paste. Ok. Păi... mă duc după Castor și după Castor mă duc la Carchinoș. Un chainsaw. Chainsaw.
Dar unde mă duc la Karkino? Stai așa. Pe Aberration îmi trebuie mewing. Deci mă duc să fac mewing. E ok. Bam, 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 bam. Dăm ăsta și cu astea. Și crăpăduri am. Hai să le iau pe toate, fac mai mulți. Ok, grepaluri, hai să mai iau la mine. În rest, cred că am de toate. Ok. Dăm asta. Uite unul. E tamed, înseamnă că mai e cineva care face mewing prin zona. Level 20, ăla era level mare când l-au făcut. Level 100, level 20. Level 100, level 20. Level... Da, e unul pe aici, pe undeva. Nu prea știu pe unde. Mewing. 20. O și bătut cu ceva. Mewing. Level 95 și o bază. A, uite un player. Eu urmă am level 100. Să încerc. Bun, îi ceau băiatul. Uai. Element shardurile, dă-mi-le, tati meu. Sedelul ăsta-l vreau. Ăsta-l vreau, parașute. Crapodurile, polimer. E ok. De ce l-am omorât? Pentru că sunt jegos. Na. Cel mai ușor mod de a face iteme, mai ușor de atâta nici nu există. Dar omul ăla, băi, ce de iubitor a fost omul ăla, bă, coaie. Eram deasupra lui, nici nu m-a auzit, nu m-a căzut jos, bolă din prima, boom, shotgun, bam, mort. Ești nebun. Bară fuile lui, deja în turete, dacă vrea să le caute în turete, să meargă să le ia. Element. Așa, ăsta aruncă-l că l-am luat din greșeală, ăsta nu. Ăsta e bun, și ăsta e bun, și ăsta e bun. Dacă aș avea turete tech, ar fi foarte bune, dar pentru turete tech îmi trebuie Broodmother-ul și îmi trebuie și generator tech. Aia e bio. Atunci, na. E ajunge oare una? Trebuie să-i dau două. Ok. Bun, una. Două.
Hai. Una. Două. Dă-mi și pe ăștia la 2. 1. Behavior enable mating. No. Behavior enable mating. Behavior enable mating. Vedem, ăsta face pui cu ăsta. Un ou. Hai mă, tu mai ești ready to mate. A, tu dai cu ăsta acum, ok. Bun, și mai am mail-ul ăsta de spawnat. Dacă îi mut pe alt server, li se dă reset la... Nu mai știu coaie. Asta o să zic asta. Ready to mate, ăla-i. Dacă dai transfer pe alt server cu animalele în cryopod, chiar dacă numele acelei dat timp și ready to mate, când o să ajungi pe celălalt server, nu o să fie ready. Pentru că când faci transferul de pe un server pe altul, toate mate-urile se dau de la început. Gen, chiar dacă n-aș fi făcut acum pui și mi-aș fi dat transfer înapoi pe Ragnarok, ar fi avut timerul la maxim ca și cum numai ce ar fi făcut pui. Pentru că așa e când îți dai transfer de pe server pe altul cu un animal. Da, e un pic futut, de aia m-am oprit aici să fac pui. După ce aveam mewing, aveam drujba, aveam tot ce trebuie, m-am dus direct pe Aberration să-mi fac niște polimer și ca bonus am făcut și chitină pentru cementing paste. Hai, dă încoace. Bun. Pe bune că așa tare e. Hai mă. Ăla e 2024, 2005, mamă, 3000. Ăla-i. Na, ce i-o dat-o. Ești nebun. Nu mai cred că o să mi se strice drujba. Dai. Genial de bine. Cât mai are drujba? Mai duci un carchinus, că mai era unul aici lângă. Hai, încarcă-te. Uite acolo, așa, ăla. Ia uite, cât polimer face, dă-te naiba. Vroom. Fix aici sus. Exact. Bă.
Coaie. Doamne. Ferească Sfântul. Hai de pula mea. Vai, ce m-or speriat rahații ăștia. Ce armură mi-or spart. Păpucii. Hai, ce m-or speriat. Coaie, rapid, futu-ți morții, mă, nu te bloca acum. Plec. Repair rapid. Vezi toate chestiile asta. Asta, hai rapid. Unde le-am pus? Coaie cât de handicapat îs. Bă, rapid. Da, deci ideea e că era să mor ca ultimul noob pentru că mi-am lăsat generatorul un pic ieșit pe afară și era destul ieșit pe afară încât să-i dea damage cu flame arrows și fix aia au făcut. Norocul a fost că nu au apucat să spargă prea multe generatoare pentru că după aia m-am uitat la restul și cam toate generatoarele erau un pic ieșite în afară și putea să-mi dea raid foarte ușor dacă le spărgea pe fiecare în parte. Dar omul meu doar s-a grăbit sau poate fi greșit și nu a apucat să le mai dea și la restul. Totuși a fost ideea și un pic de noroc. Am intrat, m-am întors de pe Aberration fix când trebuia, fix când a venit ăsta. Deci, la urmă a fost totul bine. Bun. Pe cine am omorât? Donkey Mind Lodge Boy. Cam atât a fost și cu acest episod, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut nu uitați să lăsați acolo un like, un subscribe, o de toate că m-ar ajuta enorm de mult. Și acel băiat care a murit, Lodge Boy, ceva de genul, să-l țineți minte că urmează să mai apară în următoarele episoade. Bye bye!